nu noi. Sigur, culmea, pentru petrolul din România a venit Hitler în secolul 20 și ne-a invadat. Atâta petrol am avut. Noi l-am dat pe bani de nimic austriecilor. Și austriecii ce zic? Bă, voi nu intrați în Schengen. Atât de bine suntem conduși. Și mă întrebați de ce mergem cu Ștefan? Mă întrebați de ce vorbim despre Țepeș? Cred. Cine vrea să intre în discuție? Bună ziua, domnule Mihail Neamțu. Vă salut, domnul Talibanu. Da. Iadel. Am... Ăsta e un nume primit sau un nume luat? Este primit. Talibanu? Da, cine v-a dat numele de Talibanu? Tata, când era mai mic, îmi spunea că sunt taliban. Aha, vă salut. Ia să vedem în ce formă se manifestă talibanismul nostru. Am vrut să vă întreb de ce de ce George Simion? Păi, dacă omul mi-a făcut o ofertă. Păi, da, știu că nu prea vă plăcea de el înainte, adică vorbeați despre el. Și cum a schimbat această părere? Păi, cum vreo jumătate din cei care mă urmăresc acum mă detestă astăzi și peste 10 ani o să spună, bă, totuși ăla era un om deștept, așa se întâmplă și cu mine. Să știți că fac greșeli. Toți greșim. Și eu am făcut o greșeală. L-am evaluat greșit. Nu-l cunoșteam personal. Acum 4 ani l-am atacat pentru că așa se practica atunci, nu atacul la persoane și mai ales atacul la adresa AUR. Mi s-a spus ceea ce cred că dumneavoastră știți, că AUR este o formațiune creată de Moscova, nu? Sau de Putin. Așa mi s-a spus. Și eu am crezut. Cum cred și alții. Poate că dumneavoastră credeți despre Simion. Ce credeți dumneavoastră despre Simion asta? Adică ar fi bun, nu știu, gardian maxim, cum a spus și dumneavoastră. Eu sunt de acord cu ce a spus dumneavoastră, dar e până la Deci urmă cu ce am spus decizia... eu acum 4 ani erați de acord, da? Da, adică nu v-a mers cu Herbalife, nu v-a mers... Până la urmă să vă meargă Și cu AUR. dumneavoastră cu ce vă ocupați? Hai să vă întreb cu ce vă merge dumneavoastră. Bine, că vreau să învăț de la noastră. Eu dau muie la curioși. Da, domnul Talibanu, dar în afară de a înjura, ce știți să faceți? Nu știu, mi se pare așa amuzant, adică aveți noastră o vârstă. Cu ce vă ocupați? Ziceți-ne și nouă valoarea noastră adăugată pe piață. Vă ocupați, ziceți-ne și nouă valoarea noastră adăugată pe piață.